67 de civili au fost îngropați într-un mormânt comun în Bucea, un oraș de la periferia Kievului. Potrivit presei ucrainene, cei 67 de civili au fost înmormântați lângă biserică, iar unele cadavre nici măcar nu au fost recunoscute. Orașul Bucea a fost bombardat intensiv de forțele ruse. Acum câteva zile, primarul localității a declarat că cadavrele zac în stradă, iar acestea nu pot fi evacuate din cauza soldaților ruși care nu permit acest lucru. Autoritățile ucrainene spun că de la începutul războiului ar fi murit peste 2000 de civili, inclusiv 80 de copii.